Salutare, salutare! Bine te-am găsit la un alt videoclip. Astăzi o să fie un pic diferit, nu o să prezint partide de șah, o să prezint altceva. Vreau să vorbesc despre ceva care nu se discută, despre ideea de a fi șahist, de a participa la competiții. Și mi-am pregătit și fundalul, mi-am pregătit o plantă șmecheră și, mă rog, m-am pregătit un pic mai bine. Uh, în fine, și vreau să atrag atenția un pic despre sacrificiile unui șahist, despre ce trebuie să faci sau cine câștigă, cine pierde, ce înseamnă să fii campion la șah, cât de mult trebuie să muncești. O să fac video cât mai scurt și sper să vă placă. Așadar că să începem direct. O să vă arăt și ecranul. Am făcut niște calcule interesante, am vorbit cu ChatGPT și am văzut cam cine câștigă dintr-un anumit număr de participanți. Hai să vă prezint, de exemplu, cheltuielile la un turneu. Să zicem un turneu mediu. N-am pregătit pe hârtie, n-am pregătit pe ecran, dar hai să vorbesc un pic despre cheltuieli în general. Să zicem un turneu de șah clasic de 5 zile, unul, de exemplu, în București, Weekend Shahist Bucureștean, 3 zile, 2 nopți. Dacă e, mă rog, eu n-am avut de-a face cu să plătesc cazare, să plătesc noapte la hotel și mâncare la restaurant, pentru că am putut să stau în București, pentru că eram la facultate, am fost la cămin studențesc, dar după cum sunt prețurile, după cum știu eu, după cum cunosc, să zicem, o noapte la hotel, dacă găsești unul ieftin sau la o pensiune, 100 de lei pe noapte, și să zicem că stai cât 2 nopți și 3 zile, 2 nopți înseamnă 200 de lei, și dacă mai dai și pe mâncare, dacă ajungi să dai 100 de lei, dacă foarte ieftin, 300 de lei cu transport, sau nu, hai să zic 150 de lei pe mâncare, da? Ca să fie un pic mai, dar poți să dai și 100 de lei. Să zicem 150 de lei pe mâncare și poate și la cazare se găsește mai scumpă, dar în fine, hai să zicem 200 de lei la cazare pe 2 nopți, 150 de lei la mâncare, 350 de lei și după aia la transport să zicem că mai pui 100 de lei dus întors, să zicem că pui 450 de lei pentru turneu și după aia taxa la concurs, cât e? Era parcă 225 când mă uitam ultima dată, deci 450 cu 225, 675 de lei. Numai cheltuieli, dar și sunt cheltuieli aproape minime, nu e la ceva mediu. Cred, sigur, poți să găsești ceva mai jos, probabil, poate găsești să dai mai puțin pe mâncare, poate găsești o cazare mai ieftină și ajungi poate la 600 de lei, 500 de lei, dar cam acolo te raportezi la cheltuieli. Ăsta e un exemplu. Și e 3 zile de șah clasic și na, stai 2 nopți, stai 3 zile în total. După aia, hai să mai iau un exemplu, dar de fapt, înainte să iau un exemplu, alt exemplu, hai să detaliez pe acesta, să intru în pâine, cum s-ar zice. Hai să vă prezint un pic ecranul, o să vă prezint un pic rezultatele, un program Chess Results, și hai să încep direct cu Weekend Shahist, dacă am zis Weekend Shahist. Um, Uite, hai să zicem unul care a fost în decembrie 2024 și te gândești, bă, de ce să joci la Weekend Shahist? Păi vrei să câștigi Elo la Shah Classic și e sub 2400, vin jucători destul de tari. Ok, sunt jucători, să zicem, sunt 54 de jucători înscriși și să zicem că 5 au premiu la general. Tu poate mai ai și niște categorii de Elo și mi se pare că mai e un premiu la o categorie de Elo. Sau 3 premii, unul, din câte știu. Și dacă ai la unul din categorie de Elo, tragi la 6 premii. Dacă ai doar la general, tragi la 5 premii. Ok? Și hai să vă fac. Deci 5 premii, 5 tragi la 5 premii, la locul 1, locul 2, locul 3, locul 4, locul 5, sunt 54 înscriși, da? Și facem o matematică simplă, da? 5 din 54 înseamnă 9,3%, un procent destul de bun. Adică 9% câștigă victorioși și restul 91% pierd aproximativ, da? Asta e realitatea, știi? Și nimeni nu-ți vorbește despre chestiile astea. Deci asta înseamnă că 9 din 100 de oameni câștigă și practic din 54 de oameni aproape 5 câștigă. Deci, na, pe scurt. Hai să mai luăm un alt exemplu.
nu o să intru în premii, nu o să mă duc să studiez prospectul. Dar vă zic așa la ce să vă așteptați. După aia hai să mai iau un alt exemplu, tot weekend shahist, dacă toți sunt aici. Alt weekend shahist, următorul. Nu, ăsta era de care vorbeam. Ăla era 61. Hai să iau exemplu 62, unde erau mai mulți, nu, chiar mai puțini înscriși. Mă scuzați. 42, da? Și 5 victorioși, 5 premii, da? 5 din 42, 11,9%. Să zicem 12% câștigă. Și restul 88% pierd. Da? Deci sunt niște cifre, trebuie să vă pregătiți de lucrurile astea dacă sunteți serioși. Poate nu neapărat voi, poate sunteți copii, că în general de asta se recomandă să intri în șah de la o vârstă fragedă, cum e și la fotbal, cum e și la tenis și la alte chestii, pentru că ai mintea mai fragedă și aici ar trebui să vorbesc, um, să mai fac imaginea mare, dacă tot am adus vorba de chestia asta. Deci ai mintea mai fragedă de când ești mai mic, crești și evoluezi și, de fapt, asta e un motiv, dar nu e principalul motiv. Principalul motiv numărul unu e că atunci când ești adult, când crești, te maturizezi, ai griji, trebuie să plătești facturi, ai nevoie de bani și pentru asta trebuie să câștigi bani, trebuie să muncești. Și dacă consumi timpul tău pe muncă, după aia când să te mai duci la competiții, când să te mai antrenezi? Înțelegeți? De asta se recomandă copiii să se apuce de șah, de tenis, de fotbal, de basket, de volei și așa mai departe. Și e mai greu atunci când ești adult. Dar nu e imposibil, dacă e mult mai greu și ce altceva. Deci, când devii adult de la 18 ani în sus, ai nevoie de bani, poate vrei să-ți faci o familie, poate vrei să, nu știu, vrei să faci alte lucruri în viață, nu vrei doar să te mai joci. Fie că e vorba de șah, de tenis, de basket, de fotbal, de volei, care toate sunt frumoase, dar poate nu vrei doar să te mai joci, poate vrei și alte lucruri. Bun, hai să mă întorc la exemplele cu turneele. Deci ăsta e adevărul, videoclipul ăsta e adevărul despre care nu se vorbește. Antrenorii poate nu le zic elevilor față, adică față în față, nu le zic și nu prea vorbește lumea despre care-i treaba. Uh, Se vorbește un pic, nu zic că se vorbește zero. Hai să vă iau alt exemplu. Să zicem un turneu mare, București Grand Prix 2025 și uite, și am mai deschis un alt link. Dar aici, hai să zicem, sunt înscriși o grămadă, sunt 475, 475 au fost înscriși, da? A avut loc în mai, pe 10 mai, 10-11 mai a fost un weekend, așa rapid, și să zicem primii 10 câștigă, da? Și după aia mai ai categorii de elo, ai vreo 3 la categorii de elo. Și am zis, n-am făcut calculul exact, dar am zis 30 câștigă din 475. Și iarăși procentele de la ChatGPT, 10 din 475 înseamnă 2,1%, incredibil. 2 oameni din 100 câștigă, iar la 30 din 475, cu tot cu categorii de elo, nu doar la general, 6,3%, adică 6 din 100 de oameni câștigă. Ce înseamnă asta? Înseamnă că foarte puțin o să câștige. Adică 10 din 475 ați văzut 2 inși per 100. Per 100, da? Dacă e doar la general. Dacă e la categorii de vârstă, mă rog, la categorii de ELO, de rating, 6%, 6,2%. 6 inși per 100. Deci e incredibil, e procent foarte mic și e foarte greu, e foarte greu, asta era ideea. E foarte greu să lupți cu ei pentru că sunt jucători foarte tari. Dar acum videoclipul nu e să vă descurajez, să vă prezint realitatea. Și vreau să vă mai arăt un lucru. Ce trebuie să faci ca să ajungi să fii între aia 2%, 6%. Dar înainte de asta, hai să vă mai prezint și alte exemple. Uh, Mai am niște turnee pregătite aici. De exemplu, Campionatul Național al României de Amatori în 2022, parcă a fost. Da, în 2022 am participat și eu și am luat niște exemple unde am jucat și eu. 125 de inși și tragi la cât? La 6 premii. Uh, Parcă la 6 premii la general și dacă mai ai și categorii de elo, la 3 premii. Încă 3 premii la categorii de rating. Deci, sau parcă încă 6 de rating. Cred că erau încă 3 de rating. Deci 9 premii în total. Dar eu am pus
parcă pusesem 5 în loc de 6. Eu mi-am amintesc că erau 5. Și am zis 5 din 125, 4%, iarăși. Și 96% pierd. Deci tu vrei să fii în aia 4%, nu să fii în aia 96%. Și mai am, cred că, un exemplu aici la final. Nu, mai am două exemple. Mai am 84 de inși la campionatul de Blitz și câștigă, să zicem, erau trei, de fapt, din câte mi-amintesc, că trei sunt medaliați, dar parcă 5 locuri primesc bani. Sau parcă 3. De am pus 5. 5 din 84, 6%. Deci vrei să fii în aia 6%, nu în aia 94% care pierd. Și după aia mai aveam 4 din 35, unde erau cu 35 de inși. Nu am arătat un turneu efectiv, dar am pus așa n-am arătat un exemplu, n-am căutat un turneu, dar am zis să zicem că joci un turneu și sunt 35 înscriși și să dau 4 locuri, 11% câștig și restul 89% pierd. Bun, și hai să vă arăt acum cum să fii unul din aia. Practic, să ai materiale de șah, să fii unul din aia 11% sau unul din aia 2%, unul din aia 6%, să iei premiu, să fii campion. Ai materiale de șah, ai cărți de șah, ai baze de date, o bibliotecă întreagă. Vă arăt la mine cum arată pe ecran, pe computer, și te apuci și studiezi. Deschizi una, să zicem că deschid una să nu fie chess-based, să fie o carte, da? Să fie un PDF, ok? Te apuci și deschizi una, dar majoritatea sunt chess-based. Să zicem că deschizi una grea, de mari maestri, da? Secrets of Endgame Technique. Și te apuci și o studiezi. Uite, astea sunt lucruri despre care nu vorbește mare parte, foarte multă lume. Deci o carte are 229 de pagini, sunt cărți și mai lungi. Bine, ai și soluții, deci scazi soluțiile. Și bine, nu e atât de grea asta, poate e de rating 1600-1800. Studiezi o carte de asta de 229 de pagini și să zicem că ai un materiale de 100-150 de pagini, da, că scazi soluțiile. Acum hai să vă arăt alte cărți grele. Uh, Mă rog, hai să deschid una la întâmplare. Pe astea nu le-am studiat. Uite, una de 263 de pagini, da? Materiale. Și zici că ești ca la facultate. Poate chiar mai rău ca la facultate. Deci ce înseamnă să fii un șahist? După aia, hai să zic altă carte, una clasică, 100 Endgames You Must Know. 493 de pagini are cartea asta. Bine, mai are și spații libere, poate vreo 200-300 de pagini. Dacă e să faci pas cu pas, pagină cu pagină, consecutiv, poate 200-300 de pagini. Dar cărți lungi, lungi și grele și ai nevoie ca să crești. Deci de asta ai nevoie ca să fii în unul din aia 6%, 2%. Hai să vă mai arăt una pe care le recomand elevilor mei. Are 693 de pagini și are 3000 de combinații și e foarte grea. Asta e carte de cel puțin maestru internațional, cel puțin de maestru FIDE, să ajungi la nivelul ăla și, mă rog, are și soluții. Deci are 3000 de combinații și cu soluții, dar sunt combinații grele. Partide de nivel cel puțin de MEI, aș zice, cel puțin jucate de 2400. Și sunt grele de nivel de mare maestru. 3000 de combinații. Deci 3000 de combinații pe o carte de 663 de pagini. Adevărul ca să ajungi la nivel de mare maestru, să ajungi la nivel de campion. Ăsta e adevărul pe care nu vi-l zice nimeni. Realitatea care există. Hai să vă arăt, deci eu am terminat toată asta, Enciclopedia Combinațiilor, să vă arăt o carte foarte tare, să zicem de Kasparov, My Great Predecessors, unul dintre cei mai buni autori și care anotează. Are 167 de pagini, dar sunt pagini, o pagină e cât două, deci de fapt în realitate e dublu, deci sunt 334 de pagini. O carte de 334 de pagini de analize și e greu să o faci să pui pe toată, poate ți ia mai mult, poate înseamnă de fapt o carte citită, că citești pagină cu pagină, poate înseamnă 600 sau 700 de pagini că o citești. Că trebuie să o pui și pe tală, bine, e și poveste, hai, n-aș zice atâta. Poate de fapt 500 de pagini, poate ar fi o carte 500 de pagini literară. Ok. Bun, și cam asta voiam să vă arăt, să fac imaginea mare și să închei videoclipul, o să pun timestamps. Știu că e un pic mai lung, o să încerc să fac videoclipuri mai scurte ca să prind și eu vizualizatori. Dar cam asta e videoclipul, cam asta e realitatea. Deci, na, nu vreau să vă fac negativ sau să fie ură acum, vreau să vă prezint faptele, realitatea. Și trebuie să muncești la așa, trebuie să te antrenezi, trebuie să studiezi. Acum poți să o faci și poți să o cauți și pe YouTube, adică puteți să vă uitați la mine la canal, ia să vedem alte exemple.
poți să intri pe chess.com și să te antrenezi, poți să intri pe Lichess și să te antrenezi, poți să studiezi partide, de exemplu, da? Pe Lichess, i-am dat Enter, intri la tablă de analiză și intri la deschis book aici, carte, și ai partide de mari maestri și le studiezi singur sau cu antrenor și încerci să afli ideile, da? Afli ideile din partide. De asta și cărțile le studiezi, pentru că ai un autor, cineva care anotează partidele, sper că e cuvântul română, care le descrie și cu analize și cu descrieri și înțelegi, explică planuri, idei, jocuri și așa mai departe. Un mare maestru sau un maestru internațional sau un maestru FIDE, cineva cu experiență, cu un pachet mare de cunoștințe. Apoi mai ai site-uri, de exemplu, Chessable, da? Mai ai Chessable. Uh, și intri aici să faci cont, cursuri de șah, sunt tot felul, mai ai Chess Mood, mai ai Chess Bomb, mai ai, ce mai era, nu mai știu, în afară de Chessable mai era ceva cu Move by Move, chestii. În fine, le căutați și le găsiți, dar ideea e că trebuie să te antrenezi, trebuie să studiezi și trebuie să fii cu un pas sau cel puțin cu 10 pași față de cei mai buni, cei mai tari. Dacă tu ești, de exemplu, de un rating de 1500 sau 1400 și vrei și joci la un turneu și numărul 1 e 1800, păi e clar că trebuie să studiezi o carte de 2000 sau de 2200, trebuie să te antrenezi poate de 5 ori, de 10 ori mai mult decât se antrenează el sau decât s-a antrenat el. La fel dacă ai ELO 2000 sau 2200 și joci într-o ligă cu maestri internațional de 2400 sau GM, mari maestri de 2500-2600, e clar că trebuie să faci chestii avansate. Și nu doar că trebuie să faci chestii avansate, trebuie și numărul de repetiții și cu timpul, numărul de ore investite acolo trebuie să fie un număr mare. Pentru că cât te repeți mai mult, cu atât înveți mai mult, cu atât studiezi mai mult. Și cam asta e realitatea. Asta am vrut să vă prezint astăzi. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, lăsați un comentariu, distribuiți cu alții, că sunt sigur că și alții ar beneficia să afle despre informațiile astea. Uh, și dacă chiar v-a plăcut, uh, măcar aruncați o vorbă, măcar vorbiți cu un prieten și ziceți, ia uitați, a postat Mihai Venețeanu și uite ce videoclip a postat, dacă chiar vrei să fii șahist, dacă chiar vrei să faci performanță, de asta trebuie să fii conștient, trebuie să fii capabil, trebuie să fii conștient, părinții trebuie să fie conștienți și antrenorii trebuie să fie conștienți, da? Deci, asta e realitatea și mulțumesc că v-ați uitat, mulțumesc că ați urmărit. Dacă chiar v-a plăcut, apăsați butonul de subscribe, abonați-vă la canal și puteți să vizionați alte videoclipuri pe care le-am postat și sigur o să vă ajute. Fac conținut de șah, prezint partide de ale mele, prezint în turnee și așa mai departe. Mulțumesc că v-ați uitat, mulțumesc pentru atenția voastră, mulțumesc pentru timpul vostru și știu că sunt cele mai importante resurse de pe lumea asta, deci înseamnă foarte mult că mi-ați acordat atenție și o să ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!